Bun găsit, dragi prieteni! După cum vedeți, petrecerile continuă în România de parcă s-ar fi oprit vreodată. Suntem pe 2 ianuarie și de obicei se spune că pe 2 ianuarie este revelionul artiștilor. Este! Și la mulți ani! La mulți ani încă o dată! La mulți ani tuturor și nouă, nu suntem noi artiști, dar ne facem. Dacă nu suntem noi artiști... Dacă nu suntem noi artiști, atunci sunt cei care sunt astăzi invitați. O pleiadă de artiști absolut senzaționali astăzi în studioul nostru. O petrecere extraordinară. Începem cu... Îi vedeți în aplauzele dumneavoastră. Sunt acolo, după cum îi vedeți, pe Maria Cârnece, Ovidiu Comonic, Adriana Antoni, Mariana Ionescu, Capitanescu, Cătălin Crișan, Sanda Lado și Marcela Fota, Nicolae Datcu, Cristina Neagu, Ionuț Crâmpei și alte surprize care vor fi pe parcurs. Și aplaudă din bețe aici Roxana Zanga. În momentul în care va bate din tobe, se va face liniște pentru vreo două ore. Până atunci însă, începem cu Maria Cârneci! La mulți ani, Maria! Dușman de mâine, ca și lumea făcută, binele ușor se uită. Omul bun și cum se cade, se cunoaște după fapte. După roade cunoști pomul, după suflet cunoști omul. Ala la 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 la, ala la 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 la, ce nu știe, te ajută cu tot ce poate, nu te dușmănește spate. Când îl ai să-l ții aproape și să-l iubești ca un frate, o să-i dai orice pe lume, nu te minte, nu te vinde. Și fii un bun pe lume, nu contează bogăția, cea mai scumpă e omenia. Cine să crezi, mergi cum poți pe drumul tău, nu știi care-i bun sau rău. Din bătrâni o vorbă mare, ca și pădurea mai are. Mărăcini și uscături, lumea, oameni răi și buni, măi.
pentru anul ăsta ceva dorințe. Dorințe să fim sănătoși, să ne meargă bine la toți, la toți colegii, la toți prietenii, la tot neamul românesc. La tot neamul românesc să fie, dacă aș avea o primă dorință anul ăsta, aș vrea să fie atât de cald încât să fiu la mare la Ovidiu Comornic acolo. Unde e, și e noi, bine, și noi. Dar fi rău. La mulți ani, Ovidiu, să țină Dumnezeu năravul la mare acolo, că e superb la Ovidiu. Așteptăm vara. În localitatea Ovidiu, la tine, mai da? Mai e puțin și vine vara. Cum ar spune Ovidiu, e ok, da? E ok, ok. Ok, nu? E ok. Ne cântă Ovidiu. La mulți ani tuturor. Vremea vine, nu mai știu cum e mai bine. Tot în jurul meu azi e schimbat. Oameni care merg pe stradă, nu zâmbesc, nu-și văd de treabă. Zici că e un film prost regizat. Am atâtea amintiri pe care le-am trăit, dragi, ce nu le pot uita. Vreau acum să mă întorc din nou la viața mea, dar îmi este greu cu tot ce e în jurul meu. Lumea s-a schimbat, totul e pe dos, nimic nu e ce-a fost. Eu nu pot uita cum era cândva, totul avea rost. Doar iubirea ta a rămas la fel, e la fel ca ieri. Mâine nu voi ști dacă vei uita că ai fost a mea. Să facem o schimbare, să uităm de supărare, să trăim așa cum am visat. Să privim spre carul mare, să ne bucurăm de o floare și să ne iubim cu adevărat. Nu mai vreau să aud nimic din tot ce m-a rănit. Mai vreau tristețe în jurul meu. Vreau să râd, să cânt și viața mea să o trăiesc. Cum să pot uita că doar pe tine te iubesc? Lumea s-a schimbat, totul e pe dos, nimic nu e ce-a fost. Eu nu pot uita cum era cândva, totul avea rost. Doar iubirea ta a rămas la fel, e la fel ca ieri. Mâine nu voi ști dacă vei uita că ai fost a mea. Lumea s-a schimbat, totul e pe dos, nimic nu e ce-a fost. Eu nu pot uita cum era cândva, totul avea rost. Doar iubirea ta a rămas la fel, e la fel ca ieri. Mâine nu voi ști dacă vei uita că ai fost a mea. Am mai văzut la mulți ani. La mulți ani, e minunat să avem cu toții și să aveți cât mai multe concerte. Uite, domnișoara de față. Adriana rămâne întotdeauna tânără. Și așa este și numele piesei. Forever Young. Dar... și vreau să vă induc și pe voi în această atmosferă, să rămâneți în adâncul sufletului mereu tineri, să nu vă gândiți la nimic rău, să vă gândiți la bine, la tot ce e frumos anul acesta, să vă aducă Dumnezeu tot ce vă doriți.
face cu banii, să poți să plătești, anii să-i oprești. Ai mai sta să nu meri pentru anii tineri, eu i-aș da grămadă, că mi-e viața dragă. Dau toți banii mei, dau și grijile cu ei, dau și ultimul franc, să rămân forever young. Dau toți banii mei, dau și grijile cu ei, dau și ultimul franc, să rămân forever young. Frumusețe ai tinerețe, cine ce n-ar da să rămână așa? Să trăiești tot tânăr, fără griji pe umăr, prin viață să treci ca la 20. Dau toți banii mei, dau și grijile cu ei, dau și ultimul franc, să rămân forever young. Dau toți banii mei, dau și grijile cu ei, dau și ultimul franc, să rămân forever young. Domnul Adrian, bună ziua tuturor. Cristi, am hotărât după o perioadă atât de încărcată, unde am mâncat leguma noastră preferată, porcul, să începem cu o ciorbită, să ne mai dregem un pic, o ciorbă rădăuțeană, și vom pregăti până la urmă, hai, ca ultima dată în această iarnă, încă o dată porc, dar vom face un ceaunel de porc fermecat împreună cu o mămăliguță de-aia fiartă bine rău de tot ciobănească. Doamnelor și domnilor, dacă nici pe 2 ianuarie nu mai vorbim de ceaun de porc, nu mai știu când vorbim. Prin urmare, astăzi mai avem voie să ne facem de cap, de mâine poate o luăm mai ușor. Bine, urmează și Sfântul Ion, vă rugăm să vă pregătiți. Până atunci însă, să fie primiți, pentru că avem de a face cu o trupă de dans Astras, care face să mai ardă caloriile. Să-i vedem!
aduceți în dispozitive, ei ați văzut, sunt așezați strategic pe aici. Până una alta, trebuie să avem acum și o urare. Măi, din scoace, dinspre sud, aici, la mulți ani. Măi, mă bucur așa mult că am început anul ăsta cu veselie. Să fie, deci, nu? Deci 2024 o să fie extraordinar pentru mine, să te audă Dumnezeu, pentru toți prietenii mei. Cu activitate, cu o vreme bună, fără războaie, cu pace și cu toată lumea veselă. Ai zis, la sfârșitul anului ne vedem și o să vă... Să mă inviți, da, să mă inviți. Mariana Ionescu, Capitanescu. Pupăm și pe Carmen Șerban, care ni s-a alăturat. Până când vine Carmen Șerban, îl avem aici, pupăm Carmen. Până atunci avem, doamnelor și domnilor, un romantic adevărat, Cătălin, care este singurul romantic care știe cele mai bune bancuri din România, pur și simplu. Dar îl vedeți aici și să aveți un an romantic, cum sunt piesele lui Cătălin. La mulți ani, mulțumesc pentru invitație, Cristi, la mulți ani tuturor, să vă dea Dumnezeu sănătate, prieteni adevărați, că tot vorbea Cristi despre prieteni. Și Doamne ajută, a zis bine, să fie pace, că... Să fie pace! Cătălin Crișan. Mulțumesc, Cristi.
de ce treci în grabă? Clipă, stai un pic pe loc. Noapte, tu și Atageana, lasă stelele la loc. Oameni, relele să piară, haideți să unim cei buni. Soartă plină de ocară, hai pornește-mă la drum. Mai treci o zi, mai treci un ceas, hai să trăim atât cât viață ne-a rămas. Hai să zâmbim, hai să iubim, și tot ce-i bun în suflet noi să dăruim. Destinul meu, destinul tău, nu-l schimbă nimeni, numai bunul Dumnezeu. Hai să zâmbim, hai să iubim, și tot ce-i bun în suflet noi să dăruim. Să dăruim și să iubim, să dăruim și să iubim. Doamne, domn și domnișoare, toate hai să le trăim. O zi, mai treci un ceas, hai să trăim atât cât viață ne-a rămas. Hai să zâmbim, hai să iubim, și tot ce-i bun în suflet noi să dăruim. Destinul meu, destinul tău, nu-l schimbă nimeni, numai bun. Să zâmbim, hai să iubim, și tot ce-i bun în suflet noi să dăruim. Să dăruim și să iubim, să dăruim și să iubim, să dăruim și să iubim. Superbă piesă, mulțumim Cătălin, mulțumim foarte mult. Oana și-a găsit un cavaler cu care să danseze, în sfârșit un cavaler destoinic pentru soția mea. A venit și Tudor. Pe de altă parte, vă dorim ca în acest an să petreceți, nu-i așa? Să petreceți cu lăutari buni, prin urmare, peste 3-4 zile ziua ta, nu? Da. Poate nu ne chem. Ionuț Crâmpei, taraf adevărat, ascultăm! Haideți, oameni buni, la gură, hai lașă, să vă fie, să vă fie cu noroc. Lăutarii cântă într-una și răsună, se cântă muzică bună. Haideți, oameni buni, la gură, hai lașă, să vă fie, să vă fie cu noroc. Lăutarii cântă într-una și răsună, se cântă muzică bună. Și iar hop, la coră nu pune stop, până-l s-o crăpa de zi, tot așa și-a soțit. Hop, hop, și iar hop, la coră nu pune stop, până-l s-o crăpa de zi, tot așa și-a soțit. Distrează-te, omule, nu sta la masă, uite-te de cască, viața e frumoasă. Haide cu mine la horă, omule, uite supărările. Distrează-te, omule, nu sta la masă, uite-te de cască, viața e frumoasă. Haide cu mine la horă, omule, uite supărările. Hop, hop, și iar hop,
la coră nu pune stop. Până-l s-o crăpa de zi, tot așa, așa s-o ții. Hop, hop și iar hop, la coră nu pune stop. Până-l s-o crăpa de zi, tot așa, așa s-o ții. Haideți, oameni buni, la coră, hai la așa. Să vă fie, să vă fie cu noroc. Lăutarii cântă într-una și răsună, se cântă muzică bună. Haideți, oameni buni, la coră, hai la așa. Să vă fie, să vă fie cu noroc. Lăutarii cântă într-una și răsună, se cântă muzică bună. Hop, hop și iar hop, la coră nu pune stop. Până-l s-o crăpa de zi, tot așa, așa s-o ții. Hop, hop și iar hop, la coră nu pune stop. Până-l s-o crăpa de zi, tot așa, așa s-o ții. Distrează-te, omule, nu sta la masă. Uite-te de cască, viața e frumoasă. Haide cu mine la coră, omule, uite supărările. Distrează-te, omule, nu sta la masă. Uite-te de cască, viața e frumoasă. Haide cu mine la coră, omule, uite supărările. Hop, hop și iar hop, la coră nu pune stop. Până-l s-o crăpa de zi, tot așa, așa s-o ții. Hop, hop și iar hop, la coră nu pune stop. Până-l s-o crăpa de zi, tot așa, așa s-o ții. Oh, bravo! Vă rog, continuați aplauzele și puteți să-i spuneți la mulți ani, pentru că azi e ziua Sandei! La mulți ani! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Sanda să trăiască! Sanda să trăiască! La mulți ani! Mulți ani să iubească! Publicul să iubească! La mulți ani! Mulți ani! Ovidiu, te rog să o ajuți! Așa, la mulți ani, Sanda, să fii iubită! Mulțumesc foarte frumos! Este... La microfon, la microfon, dacă aveți cereri și reclamații. Da, cu mare drag, este pentru prima dată când într-o emisiune primesc flori și sunt felicitată de ziua mea, deși să știi că am mai cântat de ziua mea. Ce frumos! Doamnelor, mulțumesc și domnilor, ne bucurăm că Sanda este fericită, înconjurată de prieteni, așa să fie tot anul, copiii să fie sănătoși. Să-i felicităm pe ei, da? Da. Au știut? Da. Hai, aplaudați aici. Nu numai, eu cred că și alții au știut, doar că ei au și acționat. Doamnelor și domnilor, vă dorim o viață așa cum vă propune și, Sanda, o dimineață în... culori, să vorbim puțin despre ea. Te rog, ascultă... Dacă ar fi trăit Mihai, peste două zile ar fi fost ziua lui. Ziua lui. Pentru că piesa O dimineață în culori este compoziția lui Mihai Constantinescu. L-am fi sărbătorit, dar oricum ne gândim la el. Îi mulțumim lui Mihai. Da. Cu gândul la Mihai Constantinescu, Sanda, Ladoși. Și-a iubit voi ce păstrați și amintiri de-o zi. Voi care mai purtați aripi lungi de dor, alungați din inimi orice nor. O dimineață în culori, cu parfum de tei și flori și cu soare în fereastră. O dimineață în culori, vă pot dărui. Get the floor.
noastre dispar. Când stele încet se sting și zorii apar, când razele de soare la viață mă trezesc, pe tine iar te strig, spunându-ți te iubesc. O dimineață în culori, cu parfum de tei și flori și cu soare în fereastră. Noi, fiecare dintre noi, avem o putere nemaipomenită. Important este să știm să o accesăm și să știm să credem că putem. Și în momentul în care credem că putem, chiar se poate. Să vezi câtă lume încă te iubește, ține la tine și are nevoie să te asculte și să danseze pe muzica ta. Scuză-mă, cred că m-am încărcat așa, vede, într-o vreo 2, 3, 4 ani cu minunăție sufletească și spirituală. O dimineață în culori, cu parfum de tei și flori și cu soare în fereastră. O dimineață în culori, vă pot dărui în zori pentru un buchet de flori. Mulțumim, Santa Lado, și să știți că suntem aici la prima lecție de... Avem un toboșar în devenire. Domnul Tudor, bună ziua! Bună ziua! Aceasta este Roxana! Vrei să te învețe să bați tare? Da! Pentru un băiat e bine să bați tare uneori, se știe. Microfonul. Așa? Și bună ziua! Nu e rău! De aici încolo o lăsăm pe Roxana Zanga. Pregătiți-vă pentru o apariție explozivă. Cine cântă? Roxana? Roxana Zanga!
café, padre negro, madre blanca, los colores más bacanos. Por eso es que veo a todo el mundo como un hermano. Yeah. Bate asta mică de țară, sarmaua în farfurie. N-ai văzut Cristi, așa ce știi ce doresc tuturor? Doresc să tot anul 2024 să aibă energia pe care a avut-o Roxana la această melodie. Da. Și vă doresc un an frumos și talentat, așa cum este Marcela Fota, zâmbitoare și puternică. La mulți ani, Marcela. La mulți ani tuturor, la mulți ani vouă, la mulți ani tuturor românilor. Foarte frumos. Vă cântă Marcela Fota. Bună, cine te culcă pe mână și cine puiule știe să-ți țină dragostea vie? Cine-ți face viața bună, cine te culcă pe mână și cine puiule știe să-ți țină dragostea vie? Cum soarele și cu luna s-au iubit în totdeauna, așa te iubesc și eu pe tine, puiuțul meu. Cum soarele și cu luna s-au iubit întotdeauna, așa te iubesc și eu pe tine, puiuțul meu. Așa ca mine și cine știe
de pe cerostea, cum soarele și cu luna s-au iubit întotdeauna. Așa te iubesc și eu pe tine, boiuțul meu, cum soarele și cu luna s-au iubit întotdeauna. Așa te iubesc și eu pe tine, boiuțul meu. Mulțumim, Marcela! Acum să vină domnul Dascu împreună cu doamna Maria, să ne spună doamna Maria. Doamna Maria, ce cu băiatul ăsta aici? E un coleg foarte bun. Așa. Mergem la multe nebunii, la multe evenimente împreună. Da, mă, da, dacă merg la multe nebunii și recunosc că acum ce să facem noi? Și o să... La cântări. La cântări, da. Deci, păi nebuniile sunt cântări sau cântări, nu sunt cântări? Cântări, cu peripeții. Cu peripeții? Da. Da, sunteți bine, ați scăpat cu viață? Totdeauna. Totdeauna, da? Vă propovăm niciodată. Aici este alături la de noi. La mulți ani tuturor românilor și cei care iubesc muzica noastră românească, să vă dea Dumnezeu sănătate și un an nou plin cu fericire și cu bucurie. Păi să ne cânți atunci, cu să fie vino. Cu bucurie. Am paharul sus, mai trage din arcuș. Prieten și un vin bun, mai lăutarul e bătrân. Știi ce vrea inima? Ai noroc și-o-mi bea! Zi mai lăutare că focul e mare, cântă și-mi stinge. Zi mai năutare că focul e mare, inimioara-mi frige, cântă și-mi stinge. Vinul de pietroasele alungă dorurile, la mulți ani paharul sus mai trage din arcuș. Cu prieten și un vin cu mai lăutarul e bătrân, știe ce vrea inima, ai noroc și-o-mi bea! Carafa plină, la prieten toarnă vinul rece-n cană. Adă vin la masă, chef mare se lasă, nu-mi duce acasă zorii când se varsă. Vinul de pietroasele alungă dorurile, la mulți ani paharul sus mai trage din arcuș. Un prieten și un vin cu mai lăutarul e bătrân, știe ce vrea inima, ai norocul toși-o-mi bea. Domnul Dascu, ca de obicei, senzațional, să vă doresc în acest moment să aveți atâta celebritate cât are numele ei cântăreața care urmează, pe care o invit alături de noi. Așadar, să fiți celebri în acest an precum Cristina Neagu. Avem o Cristina Neagu, dar o voce foarte frumoasă. La o mulți a doua Cristina Neagu. La așa, mulți ani ție și tuturor invitaților și telespectatorilor noștri. Muzica! Băiatuia mea dorință, floarea mea din grădină.
lumea cât este de mare, ca al meu nimeni nu are. Dă-i, Doamne, te rog mult bine, când o pleca de la mine, să aibă în viața lui parte de noroc și sănătate. Băiatul ea mea dorință, floarea mea din grădiniță, când mă uit la el cum crește, inima parcă înflorește. Băiatul ea mea dorință, floarea mea din grădiniță, când mă uit la el cum crește, inima parcă înflorește. Recunoaște, Marcel, da, vă rog, bine v-am găsit, că inima mei, la parcă Mulțeni Florește la noi la emisiune. Parcă zici da, toată lumea este superbă. Îmi reîntâlnesc prieteni parcă dragi, colegi dragi. Bună seara și la mulți ani. Așa, au venit, au venit divele, iertați-mă. Ce frumos. Ia uite cum i-am conjurat brus. Cu mare drag, nu, dumneavoastră în față și eu în spate, eu voi fi bodyguard. Am așteptat, să știți. Vă mulțumesc foarte mult. Sunt la mulți ani celor care ne privesc. Glorie, iubire, așa cum spune Monica Anghel, știți voi. Să aveți parte de tot ce mai frumos pe acest an și cât mai multe evenimente culturale noi. Iar dumneavoastră să, să vă bucurați de prezența noastră pe scenă. Marcel Pavel, m-am îndrăgostit, de tine, știi melodia aceea? O știu și mi-este foarte dragă. Sau ne-am îndrăgostit de tine. Ne povestești după, da? Da. Iată, ție îți dedic această piesă. S-ați puțin, stați puțin. O pauză, că mai este și o glumă. Ne-am îndrăgostit ca acu tut de ea. Tu de mine. Asta e bigamie. Asta nu mi-a plăcut, om. Hai, treacă de la mine, bine. Dar bine, dacă mai ești pe mine, în calcul e important. Îți dedic această piesă, uite. Ai adus iubire în viața mea.
lungi de foc din inima mea, ard de dor și de iubirea ta. Te caut în vis, fericit tresar, pe-al iubirii drum eu sunt voinar. Zâna mea frumoasă din povești, în visele mele strălucești, ai adus iubire în viața mea, luminezi în suflet ca o stea. Când spune Marcel că e zână, compoziția mea, ca să știți, da. Mi se pare. Vă mulțumesc normal. Foarte mult. Doamnelor și domnilor, domnul Comoric, vă mulțumesc, uitați-mă, dar Marcel, Ovidiu, Cătălin, oameni care Adriana acum însă, Cătălin are o piesă de inspirație grecească, m-a adunat toată ceata de la Astra Sai pentru tine, da? M-am gândit să cântăm despre viață, nu că în fiecare an, anul care a trecut, a fost un gen de viață, să Dumnezeu să ne fie și mai bine. Și vorba ta să fie pace, la mulți ani 2024, distrați-vă cu noi, Cătălin Crișan. La mulți ani. Da, viața e plină de minciuni și de necazuri, de iubire și de lumină, de speranța că într-o zi va fi mai bine. Da, ochii tăi îmi spun că lumea poate fi mai bună, mai curată și cu mult mai dreaptă. Și la sfârșit tot cel de sus o să le împartă. Da, o viață e un val ce vine către mal și pleacă iar și iar. Da, o viață, un minut, se prinde într-un sărut, ce n-am să pot să-l uit. Da, putem trăi cu minți și n-are rost să minți, da, poți să spui ce simți. Da, putem iubi cu foc, e totul ca într-un joc de lacrimi și noroc. Da,
vedem sufletele în piață. Avem o viață unică paiață, dar anii trec și timpul nu se mai întoarce. Da, ochii tăi îmi spun că lumea poate fi mai bună, mai curată și cu mult mai dreaptă. Și la sfârșit tot cel de sus o să le împartă. Da, o viață e un val ce vine către mal și pleacă iar și iar. Da, o viață un minut se prinde într-un sărut ce n-am să pot să uit. Da, putem trăi cu minți și n-are rost să minți. Da, poți să spui ce simți. Da, putem iubi cu foc, e totul ca într-un joc de lacrimi și noroc. Da, o viață e un val ce vine către mal și pleacă iar și iar. Da, o viață un minut se prinde într-un sărut ce n-am să pot să-l uit. Da, putem trăi cu minți și n-are rost să minți. Da, poți să spui ce simți. Da, putem iubi cu foc, e totul ca într-un joc de lacrimi și noroc. Mulțumim, Cătălin, o piesă absolut superbă. La mulți ani, Cătălin. Ei au dansat extraordinar. Foarte frumos. La mulți ani, Carmen. Doamnelor și domnilor, stă Carmen aici, ne așteaptă. Dar până când o viață amară și un trai nefericit și o așteptare atât de lungă, să vă fie anul vesel ca toate piesele lui. Carmen, Carmen. Să le dea Dumnezeu la oameni tot ce-și dorește fiecare. Ce-și dorește fiecare, da? Și mai multă credință, pentru că Doamne ajută, mai multă credință scăpăm de boli și de neajunsuri și mult de mai frică repede. Și de război. Prin așa urmare, da. Carmen Șerban, super piesă. Mulțumesc. Petreceți acasă mulțumesc cu noi. La mulți ani. Fete-n viață vei găsi, dar nu și care te-or iubi. Și atunci o să plângi mereu că nu ai vrut să fii al meu. Că fete-n viață vei găsi, dar nu și care te-or iubi. Și atunci o să-ți pară rău că nu ai vrut să fii al meu. Cineva să-mi dăruiască dragostea, și atunci o să-ți pară rău că nu ai vrut să fii al meu. Când voi găsi pe altcineva să-mi dăruiască dragostea, și atunci o să-ți pară rău că nu ai vrut să fii al meu.
iubești cu adevărat. Doar când ești lângă mine am sufletul în păcat. Și dacă te-ai întoarce, te-aș aștepta mereu, mereu. Tu ai fost și vei rămâne stăpânul sufletului meu. Și dacă te-ai întoarce, te-aș aștepta mereu, mereu. Tu ai fost și vei rămâne stăpânul sufletului meu. Și dacă te-ai întoarce, te-aș aștepta mereu, mereu. Tu ai fost și vei rămâne stăpânul sufletului meu. Și dacă te-ai întoarce, te-aș aștepta mereu, mereu. Tu ai fost și vei rămâne stăpânul sufletului meu. Da, doamnelor și domnilor, vă transmitem de aici, de lângă baterie. Vă rog frumos, dați camera și pe mine, că sunt și eu om. Vreau să vă spun că primul canal de YouTube care se naște în acest an este făcut de... Tudor Brancu Turcu. Pentru... Roxana Zanga. Doamnelor și domnilor, intrați pe... Like și subscribe. Intrați pe canalul Roxana Zanga pentru că e făcut de meseriașul cu meseriașa de la baterie. Atâta am muncit că mi s-a făcut foame. Ce facem, Adrian? Ce avem? Avem și ceaunelul nostru care, de fapt, mi-am dat seama că nu avem un ceaunel prea mic pentru cât de mulți suntem aici. Așa că am făcut un dita mai ceaunul, o tochitură cu de toate, cu fleică de porc, pulpă de porc, cârnat afumat și ciorbica noastră rădăuteană, care eu zic o să ne... o să ne revenească, practic, din absolut orice s-a întâmplat în această perioadă a sărbătorilor. Vorbești mult pentru cât de puțin mâncăm astăzi, pe cuvântul meu. Aștept și eu mâncarea. Hai cu ceaunul, Marcel e pățit, a fost la emisiunea cu o săptămână. Un pic de mămăligă, o lecuță de mămăligă. O lecuță de mămăligă, până atunci o lecuță de muzică grecească cu Astras și după aceea trecem la treabă. Dans! Mulțumim, Astras!
Îmi place că e atmosferă foarte bună. Asta cred că e și din datorită faptului că e ziua Sunday, așa? Vă rugăm, Daco se încadrează foarte bine aici cu colegii noștri dansatori. Dar să-i dea cineva să-i dea curaj. Ia să-l împingem puțin în spate. Ce, nu vrei cu pampon așa? Da? Și el are pantofi de ăștia. Și-a pus două căciuli într-o zi și a dansat grecești. Am înțeles. Păi nu, să nu spui două moațe în cap, crede lumea că ești Mickey Mouse și nu e bine. Doamnelor și domnilor, îi mulțumim domnului Datcu. Vă rog, luați-l și prelucrați-l. Până la sfârșitul emisiunii om facem din el. Acum, Mariana Ionescu, Căpitănescu, vine alături de mine. Hai, găti ceva. Au mai protestat? Noi, cum gătești tu? Ai mei? Da. Nu, n-am avut timp. Așa, așa le trebuie. Și am luat de împrumut. De-a gata, da? De sărbători, dar... Nu de la tine, da? M-am gândit eu. Că de obicei ia de la mine, Marcela, ia de la mine, dar de data aceasta am fost la cântare și noi astăzi petrecem Revelionul, să știi, cu voi. Uite, a gătit domnul Salomia. Deci am tot strat, am tras cu ochiul, dar n-am văzut. Păi da, nu se poate, la un moment. Deci vă rugăm frumos să ne dați să mâncăm. La sfârșit de vă stăm, dragă, nu-i niciun fel de problemă. Mariana Ionescu, Căpitănescu. Cântăm în familie, zic eu, nu? Da. Sora este ne chiar aici lângă tine. Bine. Ne simțim foarte bine când suntem împreună, parcă ne completăm. Nu-i așa? Da. Ce da, diferență e între voi? 8 ani. 8 ani, ce frumos. Da. Am spus dintotdeauna, mă consider un om foarte norocos pentru simplu fapt că m-am născut în aceeași familie cu Mariana. E, ce compliment frumos. De mică a vegheat asupra vieții mele, asupra drumului meu și îi mulțumesc tare mult pentru acest lucru. Suntem încă în același stadiu, să știți. Ce frumos. Tot sora mai mare este și... Hai să ascultăm acum pe sora mică, Marcela Fota! Cu tot dragul! Yeah.
în viață fericirea și mi-ai pus în inimă iubirea. Mi-ai adus din nou zâmbet pe față și cea mai mare poftă de viață. Mi-ai adus în viață fericirea și mi-ai pus în inimă iubirea. Mi-ai adus din nou zâmbet pe față și cea mai mare poftă de viață. Bate inima în mine și e fericită lângă tine. Tu îmi faci dulci nopțile și frumoase zilele. Cu tine vreau să-mi împar viața, iubirea vieții mele. Tu ești tot ce inima mi cere. O viață să te iubesc și mereu să mă trezesc lângă tine în zori de dimineață. Simt de parcă viața mea a luat sfârșit. Nu mai
mai am fericire, nu mai am nimic. Să mă sun măcar un minut, aș da orice ca să-ți aud vocea, să-mi spui vorbentul, să-mi ia din durerea. Merg pe străzi mă rătăceam plângând și așteptam să mă sun măcar un minut, aș da orice ca să-ți aud vocea, să-mi spui vorbentul, să-mi ia din durerea. Întunecat, parcă mi-ai luat din viața atunci când ai plecat. Mă simt de parcă viața mea a luat sfârșit. Nu mai am fericire, nu mai am nimic. Ce trist este sufletul meu și întunecat. Parcă mi-ai luat din viața atunci când ai plecat. Mă simt de parcă viața mea a luat sfârșit. Nu mai am fericire, nu mai am nimic. Aici avem un grup care are foarte multe în comun. Mă gândesc la Sanda, mă gândesc la Marcel, mă gândesc la Ovidiu. Născuți în aceeași zi, nu? Prietena mea de viață. La mulți ani tuturor, la mulți ani, Ovidiu. Să spunem că totuși, să ne reamintim că drumul nostru așa? Profesional, așa? În special al meu și al lui Sanda, al meu și al lui Ovidiu Comornic, am depins unul de altul într-un fel. Aia, dar am cel mai frumos. Așa este. Datorită. Și am fost nedespărțiți și am fost... Și suntem nedespărțiți. Acum mai fiecare își mai... Cum, ai trădat? Da, puțin, nu, cum adică? Nu v-am trădat, tocmai de-aia vreau să... Ești vinovat! Mă, Marcel, dacă tot ai spus, să-l ascultăm pe Ovidiu Comornic. Te-am trădat! Din nou singur și trist. Ce n-aș da să fie doar un vis și din el să mă trezesc, să fiu cu tine, să-ți șoptesc tot ce nu ți-am spus cândva, cât de mult te iubesc. M-am schimbat și știu, e vina mea. Trebuia să mă înțelegi, iubita mea. Să mă lași, să mă opresc, să-mi dau seama că greșesc.
vinovat. Regret acum, dar nu-i sfârșit de drum. Eu sunt cel ce s-a înșelat, cu sufletul nu te-am trădat. Nu credeam că tu mă părăsești. Nu credeam că tu nu mă iubești. Nu credeam că vei pleca chiar acum din viața mea. M-ai lăsat singur și trist. Doamne, cum de mai rezist? Te-am trădat. Sentimentele nu mi le-am schimbat, îmi pare rău. Iubita mea, dă-mi o șansă și mă voi schimba. Te-am trădat, sunt vinovat. Regret acum, dar nu-i sfârșit de drum. Eu sunt cel ce s-a înșelat. Super succes, Marca Ovidiu! Bis, vine mai târziu, te rog frumos, dacă avem acum o sârbă, dansezi, că am văzut că ești foarte talentat. Într-un picior, da. Într-un picior, doamnelor și domnilor, cântă Cristina Neagu o sârbă, dansează într-un picior, domnul Datcu. Te rog frumos. Gata! Cât de mult...
uitați pe cine am adus eu aici din nou pe scenă, Carmen Șerban. Mulțumesc, Ana. Ia spune-mi tu mie pentru anul ăsta ceva. Cea mai mare și cea mai importantă propunere pe care ți-ai făcut-o ție. Îți propun să atingi sufletele și satisfacția celor mai multe cliente cu cele mai faine produse ale tale. Ce frumos! Îmi place! Da. Carmen! Mulțumesc! Fiecare om are crucea lui, este melodia mea și o dedic tuturor colegilor și oamenilor care ne privesc. La mulți ani încă o dată pentru noul an! Aici
asta se vedem la sufletul petrecerii, la Maria, la Sandra. Cum e, dragă, petrecerea? Că dacă e foarte tare, mai ales că e și ziua lui Sandica. Așa? E tiza lui sora mea, o cheamă Sandra, să dar eu o alint Sandica, cum e dragă. Mulțumesc foarte mult, chiar ne simțim foarte bine. Ce-ți dorește inima ta să zică de zi? Extraordinară. Crede-mă că unicul lucru, cel mai important, deși îl folosim în fiecare zi și îl spunem, doar sănătate. Da? Exact cum spunea și Maria, pentru că având sănătate, le construim pe toate celelalte și ne putem bucura de ele. Ne bucurăm și acum de ziua ei, de Sandra Ladă, și care are o piesă foarte frumoasă. Da, pentru că am profitat că e aici compozitorul. Oh, bravo! Domnul Comornica a binecuvântat piesa, să o ascultăm. Da. Sandra, de Ovidiu! Inima te vrea, vino lângă ea, să vezi cum bate ca nebuna. Vreau să prind o stea, dragostea să-mi dea, păstrează-o pentru totdeauna. Numai pentru tine eu am adunat tot ce poate fi mai bun, în suflet le-am așezat. Acum îți spun ce simt, chiar dacă tu știai. Te vreau doar pentru mine, iubire să-mi dai. Inima te vrea, vino lângă ea, să vezi cum bate ca nebuna. Vreau să prind o stea, dragostea să-mi dea, păstrează-o pentru tot. O să fie bine, nu? Acest an cred că o să fie foarte puternic. Și energic. Doamne, da. Plin de bucurie. Exact. Acum,
avem o piesă absolut superbă și un la mulți ani de la Adriana Antoni și echipa ei. La mulți ani! S-a trezit țara, e toate fetele, e rost de petrecere. În toată țara, Constanța, Timișoara, e toate fetele, e rost de petrecere. Dă-i vară de iarnă, dă-i muzica în doană, dă-i tare n-o lăsa. Aici cu Maria? Da, toată lumea am dansat. Adriano, trebuie să-mi iei un tub de alifie, că mi-a rupt cocoașa. Adică cum ar veni, m-am rupt în figuri. Dacă vrei bravo, să te dreagă cineva, te drege Oana. Oana, ai grijă, am zis, voi, am zis la început, am zis prietenii mei, mă bazez pe ei. Ai văzut? Mi se pare normal. Suntem aici. O urare de chef și de voie bună de 2024 și să cântăm. Pe 2024 să dea Dumnezeu la toată lumea și la fiecare suflet de român, oriunde ar trăi, sănătate, bucurii, fericire, împlinire, iar la colegi, fericire și golocan! Ne cântă Maria! Cu drag!
Mult. La mulți ani, să aveți la bun! La mulți ani, tuturor! Plin de fericire! Doamne ajută! Petrecere frumoasă în continuare în toate casele românilor, cu toată lumea aici! Și cu Roxana, și Mariana, cu... Marcela, Carmen, Marcel, Ovidiu, Adriana, Oana, Sanda, Cristi, la mulți ani, Sanda, Cristi. Ionuț, Cristina. Mai ții minte cum îl alintam pe... Durun Cutușul, Monica. Da. Maria, Cristina, la Cătălin, toți cei care au fost aici astăzi, vă spunem în continuare, petrecere frumoasă, și la Marcele! La hai, Marcele! În tine ne e baza! Hai, pădure, verde, pădure! Pădure! Petrecere frumoasă! Îndreptate mai mult.